Bașcura Sorin. Azi vom face un episod nou de car parking. Cum vedeți, eu sunt cu i8-ul, am vrut să intru pe mapă ca să aia, dar am avut probleme cu mobizenul. Eu descarc după aplicația asta, este foarte bună pentru un începător. Vreau să dau speed-ul la acest i8. Dacă vă place nou update, spuneți-mi în comentarii. Se duce frumușel, se duce tare. 400. $472 am văzut că a luat. Vedeți? Dacă vreți acest mod și nu puteți să-l descărcați, vă las un link în descriere ca să descărcați aplicația Happy Mod. Cu această aplicație puteți să descărcați orice joc cu moduri, orice. Puteți să descărcați versiuni mai vechi dacă sunteți pasionați de jocuri vechi. Hai să dăm drum. O intrăm și pe un multiplayer server. Să facem și noi un gest frumos. Vindem și noi acest i8 și dacă vreți i8-uri, Dodge-uri, mașini noi, scrieți-mi în comentarii și dați subscribe la mine. Sorin YT sau Sorin Bașturea. Canalele acestea. Intrăm și noi pe un server. Bun, fratică. Așa, elegant. Mă scuzați, trebuie să iau
Sunt rău. Am făcut un cadou destul de frumos. I-am dat și 15 milioane. Haideți să băgăm niște bănuțe joc. Băgați noi 369 de roni. Băgăm, desigur. Uitați, băgăm. Frumos. Dacă vreți să băgați și prietenul voștri, descărcați aplicația de pe Google. Uitați, îmi bag până în sare capacele. Pac, îți bani, chiar nu știu. Uite, și dacă nu mai puteți să vă luați acesta, dați i8 jet al car. Și gata, l-ați luat din nou jet. Uitați. Și-l tunați voi cum vreți. Uitați, am W16. Uitați, l-am făcut în 1120 de cai. Este foarte frumos. Mi se pare un joc. Vreau să-l copiez pe GTA, dar încet cu încet. Uitați cum Sonic, puteți să vă luați, dar eu îl găsesc pe cel clasic. Hai să mai facem niște cadouri, i8-uri. Dacă vreți și voi niște cadouri super mișto, belea, dați subscribe la Sorin Baștirea sau acum facem două dodge-uri foarte frumoase, le facem cu romi, le dăm jante de 10.000. Haideți, împreună să facem lumea fericită. Și dacă le facem mașinile astea care costă bani, le dăm playerilor care se joacă car parking. Uitați, eu le dau motor tunat, tot fresh. Dacă vă place acest episod de car parking, dați-mi un like, un subscribe